Eu am simțit de câteva zile că o să ies la duel. Două triburi se înfruntă pentru o recompensă. În alergare, focusați! V-a căzut un hexagon! Taci! Tu, în loc să-ți vezi de punctul tău, tu strigi la toată lumea să tacă din gură. Dar lasă-mă! Atitudinea ta e nepotrivită, tu nu suporți pe nimeni și nimic, ai înțeles? Ridică mulțime, spectaculoși, amândoi. Asta este prima dimineață fără Mario. Cred că lipsa lui Mario se simte la spartul de cocos. Încă de aseară s-a simțit lucrul acesta. A ieșit foarte prost pentru Mario aseară, nici nu se aștepta, dar am văzut aceeași deconcentrare, aceeași panică pe care am văzut-o în duelul lui Darius cu Francesca. M-am trezit ca de obicei foarte bine. Este, cred, a treia seară consecutivă când nu plouă, spre bucuria și fericirea noastră. Astăzi m-am trezit cu gânduri bune, am visat apoi mama mea și m-am trezit așa puțin cu gândul acasă, că tocmai de aceea am și visat-o, că m-am adormit cu gândul la toți cei de acasă. Este o nouă zi în junglă, care mereu zic că am dormit bine, dar de fapt nu am dormit bine. De câteva zile nu dorm bine, nu știu ce este cu mine, dar simt că de la zi la zi mă simt din ce în ce mai rău. Pregătiți băieții să intrăm de mii de ori pe traseu, acum că am rămas în 4. Păi și ei sunt tot 4. Da, ei sunt tot 4. 4 sunt și ei? Da. Păi și n-ai văzut de câte ori intrau? De două ori pentru că maxim. aveau câte 2 accidentați. Da. Îmi pare tare rău că a plecat Mario acasă. Chiar mi-era foarte simpatic și mă atașasem de el. I-am zis și Inei aseară, în niciun caz nu-mi pare rău că a rămas ea, îmi pare pur și simplu rău că a plecat Mario. Mamă, Ina, dar acum te văd, de ăsta ți se umflă tot timpul, frate. Mi se umflat iarăși peste noapte. În fine, încercați să ignorați. Trebuie un ochi de ăla de pirat, așa, să-mi pun, să fiu mai ok. Și sfaturile voastre, ca să nu mai dați afară, despre cum ați vrea, ce ați vrea ce credeți că am de îmbunătățit. Am încercat să o sfătuiesc să se implice mai mult în jocuri. Mi s-a părut în ultimele săptămâni un pic aeriană. E și motivul pentru care am votat-o, fără să fie ceva personal sau, eu știu, chiar n-am avut nimic cu ea. Uite, de exemplu, când te-ai băgat la ea cu nămol, am discutat vis-a-vis să-ți pui în cap sau nu nămol. Ai încercat să spui prima oară, n-a funcționat. Ți-am zis să nu spui a doua oară. Primul lucru pe care l-ai făcut când ai intrat în nămol a fost să spui nămol. La unele finaluri ești foarte moale. Am observat că cel mai rău îmi face când sunt foarte mare agitație și nervozitate. Faptul că Ina ne-a cerut părerea, sfatul, ca să-și îmbunătățească abilitățile și pe traseu și la final, pentru mine chiar a contat, pentru că e clar că ea își dorește, vrea să schimbe ceva la ea.
ia Păi că... vezi că acolo și acolo e mai pus. Nu, acum a venit. Sunt toate. E a doua tură. Ok. Oricum ne mai uităm în kilometri la sfârșit dacă mai trebuie undeva. Că mi se părea astea două primele, nu știu Să nu cine te mai ce- uiți. Da. Ai zis Apropo de Da, îmbunătățiri, nu mai lasă-ne că știm să împărțim. E aproape la fiecare masă ne spui, uite, aici nu e bine. Ne uităm tot și dacă ți se pare la sfârșit că nu e ceva, bineînțeles că mai punem. Ina are o tendință când împărțim mâncarea, am observat-o, indiferent cine ar împărți mâncarea, ea are mereu așa ceva de adăugat, de corectat. Nu mă deranjează absolut deloc. Am spus, cred că de vreo 10 ori până acum, că 5 grame de cartofi în plus, în minus, nu face nicio diferență. Și am zis, uite, când împărțim mâncarea, ai un pic mai multă încredere, că nimeni nu vrea să te fraierească. Oricum, important e ca până la urmă să mergem îmbunătățiți Da, și la următoarea exact, aia zic. probă. Ina a reacționat bine, mi s-a părut, din exterior. Acum nu sunt vreun cititor de minți să dau seama ce a gândit în adâncul sufletului, dar sper să ia sfaturile astea într-un mod constructiv, pentru că fix așa au fost date. N-aș vrea să creadă că au fost din răutate. Ea chiar nu s-a descurcat deloc bine la ultimele trasee. Eu cred că vouă nu vi foame, frate. Ok, poftă bună! Cred că îl punem pe Raul să taie repede asta. Și vino și taie și tu repede asta, te rog eu. să ne tai asta. Că tu ești mai rapid. S-am hotărât să fie o zi productivă pentru leoparzi. Am început cu Izabela să continuăm masa. De fapt, trebuia să fie un dulap, a devenit masă. L-am rugat și pe Raul să ni se alăture. Mă construiască să ne tăiați picioare din alea groase. Buturugă din aia pe pătrat, știi? Că dacă Pentru construi asta? asta nu Pentru stă. asta? Da. Păi să facem masa aici. Ok, da. E greu să gătești pe cufărul ăla. M-am apucat să termin masa, pentru că vreau să gătim pe masă de acum înainte, să nu mai ne chinuim pe cufăr. Trebuie și băieții ceilalți să vină să taie. Că dacă am tăiat fiecare băiat câte una, câte două, 2 ori 4, 8. Am luat inițiativa să ajut fetele să facă o masă, pentru că am văzut că băieții nu fac nimic, nu știu care o fi motivul. De când am ajuns eu, altceva nu fac decât dorm. Facem gaură puțin, exact cum era, și noi punem lemne mari deasupra aici și de desubt băgăm, aruncăm lemnele micuțe și așa o să fie mult mai ușor să facem focul. Fetele chiar mă surprind, adică muncesc foarte mult, fac și de mâncare, fac și curat, mai și fac mese, mai și fac... Adică fac și treburile de bărbați și treburile de femei. Nu mi se pare corect, încerc să rezolv situația, dar până acum a fost ce a fost. Deci mă gândesc că o să-l bag așa, bat așa. Păi și cum îl bagi așa, Raul? Cu cui așa, țac, pac. Numai că nu, s-ar putea să nu stea. Ori pun una așa și una așa. Mai bine așa. Și le dau țac, pac. Raul a venit să mă ajute deoarece nu mă descurcam să fac picioarele la masă, nu știam cât de mari trebuie făcute și așa mai departe, dar avem noroc cu el. A sărit în ajutorul meu și totul este bine. Eu cu Larisa am făcut curat la grătar, așa îi spunem noi, la grătar, unde facem noi focul. Am curățat tot jarul acela, am pus pietre noi, am început să curățăm și să mătur, bineînțeles, eu mătur în fiecare dimineață, să mătur mizeria de prin camp, să o pun într-un săculeț și să o aruncăm cât mai departe de camp. Deci este o zi productivă pentru toată lumea.
Băiețiul astăzi doarme, probabil nu se simte bine și l-am lăsat în lumea lui, deci fiecare are ceva de făcut astăzi. Am văzut că și tu ai zis la ceremonie ceva, că te simțeai ca și cum vizată și ce fain că ai găsit un popcorn foarte mișto. Astăzi am confirmat alături de fete că există un fel de complot împotriva fetelor și vine din partea băieților care vor să elimine fetele. Eu am simțit de câteva zile Și eu. o să ies la duel. Din greșeală i-am și prins prin gesturi și mimici tot ce făceau ei. Se apropia duelul și nimeni nu zicea absolut nimic despre cine o să scoată la vot. Băieții în ziua Consiliului erau super fericiți. Da. Și Era 1 clar. plus 1, Exact. 2. Nu mă deranja dacă ieșeam la duel pe un motiv. Efectiv, nu mi-a mai păsat absolut deloc de nimic, pentru că cel puțin, din punctul meu de vedere, săptămânile astea am făcut tot ce era în puterile mele ca să aduc puncte și am demonstrat asta și pe traseu, și câte 3 puncte și câte 4. Și m-a surprins foarte mult decizia băieților, care a fost una, sincer, prost gândită. Nu știu dacă ai observat, nu prea am mai vorbit absolut deloc. Înainte de Consiliu n-am mai vorbit deloc. În Consiliu am fost destrămată și tot mă gândeam ce să fac. Știam clar că o să ies la duel, știi? Doar că mi-a luat tokenul ăla așa, să-l am la mine și pe parcursul la Consiliu analizam tot ce se întâmplă, știi? Și am preferat, dacă tot erau atât de fericiți, încântați, am văzut pe toți cu zâmbetul pe buze și m-a deranjat mai mult faptul că nu aveau nici măcar un pic așa de suferință, că uite că scot fetele de la duel Da, și se le pară rău. Nu, ei erau toți hi-hi-ha-ha. Hei, ce faceți voi aici? Eram prin pădure și mi s-a părut un pic ciudat că au început să vorbească fără mine, deși eram fată ca și ele și au spus că strategia era pentru fete. Dar am zis că poate pur și simplu a fost o discuție spontană și că nu a fost ceva premeditat, așa că nu vreau să fiu așa de suspicioasă legat de tot ce se întâmplă în jurul meu. Nu vreau să cad în vreo extremă din asta cu teoria conspirației la orice pas, dar o să fiu totuși foarte cu băgare de seamă. De ce vorbim? Vorbim despre Consiliul de aseară și am vrut să spun că faptul că voiau să scoată 2 fete la duel. Mi s-a părut un pic nedrept și incorect faptul că Uve nu și-a asumat faptul că urma să o voteze pe Diana. A schimbat discursul din mers și s-a adaptat, dar am fost foarte aproape de el și am putut observa scrâșnirea din dinți atunci când Diana a scos simbolul imunității. Așteptam absolut deloc să voteze o fată. Ați văzut că am specificat și la Consiliu că o să-și arate curajul și bărbăția și în prim vot, dar cred că m-am înșelat. Nu știu dacă ai observat, eu și m-am uitat la tine în momentul ăla și eram, despre ce vorbești? Probabil că lucrurile nu stau chiar așa cum crezi tu. Lucrurile eu sunt și nou venită și stau mult mai periculos de cum crezi tu. Singurul meu dezavantaj în acest trib este că eu sunt fată. Aparent o supraputere nu am, adică
evaluând tot ce se întâmplă pe traseu, fiecare cât aduce punct, eu cred că aș putea să intru acolo sus, însă ei închid la toată treaba asta ochii, uitând că sunt zile în care nu aduc niciun punct, sunt zile în care aduc doar un punct și au câteva intrări. M-am gândit foarte mult la treaba asta. În primul rând, planul nostru este neapărat săptămâna asta să avem imunitatea. 2 la mână. În cazul în care pierdem imunitatea, cum ai spus și tu, Ina, una dintre fete neapărat trebuie să aibă colanul de imunitate. Plus la asta, o să mă asigur eu și nu o să vă dau mai multe detalii, să avem 4 voturi în favoarea noastră. Ina, ascultă un piculeț. 4 voturi, o să mă asigur eu de treaba asta. Faptul este că dacă ne băgăm în treaba asta, niciuna nu trebuie să cedeze la jumătate de drum și în Consiliu să înceapă să dea voturi în alte direcții. Absolut. Cum se pune naiba? problema, păi înseamnă că ne sabotăm singuri. Da. De asta și zic, este o responsabilitate foarte mare pentru fiecare din noi. Am observat că băieții tot speră și au un vis din ăsta extraordinar, să elimine cât mai repede toate fetele și să iasă la duel împotriva leoparzelor doar cu fetele și să zică, vai, ce mișto, noi câștigăm totul. Scuză-mă, nu știu dacă o să mai fie aceeași istorie cu zeițele și titanii, nici nu mi se pare ok logica asta, pentru că nu este o logică de campioni. Trebuie să te lupți cu cei care sunt în vârf, în top, acolo și, sincer, preferând, poate o să am și eu ocazia asta să iau și eu un băiat la duel. Chiar mi-ar plăcea și nu mi-ar fi frică. Mie mi-ar fi rușine să fiu bărbat și să văd că niște femei cară, muncesc și eu să stau cu picioarele în sus. Trebuie să ardă lemn, nu trebuie să ardă. Ăla ți întreține. Dar să știi că oala aia nu pleacă nicăieri dacă îi dai drumul și pui tu lemnul cum vrei, sincer. Să punem oala să stea aici și lemnele sub, ca să nu mai stea. Lasă-le acum, că acum e bine. Lasă-le așa, Larisa. Lasă-le așa că e bine. Dacă punem oala pe astea și punem focul sub, o să fie altfel, că oala stă sus pe lemnul. Nu înțeleg ce se întâmplă cu mine, nu înțeleg ce vrea să-mi spună corpul meu. Aștept să îmi spună medicul, să mă duc la medic, să văd ce se întâmplă cu mine, să văd care este treaba, pentru că foarte deranjant, foarte frustrant să te simți mai rău de la zi la zi. E supărător din cauza stării mele pe care am să nu pot să fac lucruri în camp, să nu pot să construiesc ceva, să nu pot să ies la pescuit. Îmi doresc să fiu bine, să pot să fac toate lucrurile pe care le-am enumerat, să pot să joc în meciuri, să pot să fac treabă în camp, dar momentan nu pot, nu mă lasă corp. Nu știu ce se întâmplă, vom vedea. O, ce masă pe jumate am făcut, frații mei. Stai, că încă nu e Nici nu mai gata. știu cum era să ai o masă. Încă nu e Sau gata. că ai nevoie de una. Vreau să o stabilizez așa în mijloc și o bag Dar 5 știi ce cm bine în e să sus. gătești pe ea? Masa, din punctul meu de vedere, pentru început este bună, adică nu mă așteptam să iasă așa de bine. Mai trebuie câteva ajustări la ea, dar consider că este perfectă pentru camp. Laurențiu, faci tu o greblă, te rog? Faci? Da, nu, să fac greble, mă, în viață. Da, mă, să fac greble. Laurențiu s-a uitat ciudat la mine când am putut să fac o greblă, că a zis că el nu știe să facă greblă. Dar între timp a luat inițiativă Raul, eroul nostru, că așa se poate numi de când a venit.
Am început să fac o greblă, pentru că Laurențiu probabil nu s-a priceput să o facă. Câteodată mă simt puțin singur ca băiat pe insulă. De când sunt aici, băieții nu prea au făcut nimic. Am început eu să iau inițiative, dar îmi este puțin greu singur. Pui fix unde-i flacăra. Laur. Alea, mă, Larisa, alea ardă 20 de secunde și pe aceea n-au aer. Trebuie să ardă lemnele astea, lemne trebuie să ardă, alea s-au dus. Puneam oala peste și acum nu mai aveai ce să faci cu ea. Trebuie să ardă lemnul, trebuie să ardă, ăla se întreține. Dar să știi că oala aia nu pleacă nicăieri dacă îi dai drumul și pui tu lemnul cum vrei, sincer. S-a trezit Laurențiu, probabil cu fața la perete. În fine, s-a oferit să facă focul, că tot discuții. Cred că o face intenționat, doar ca să nu mai audă discuții poate din partea mea, că nu face focul. Fii atentă, că știi cum am gândit eu? Ia ridicați oala. Să punem oala să stea aici și lemnele sub, ca să nu mai stea lasă-le fix. Lasă-le acum, că mai bine, lasă-le așa, Larisa. Lasă-le așa că e bine. Lasă-le așa, Nu, dar eu fix așa am gândit focul ăsta. Lasă-le așa că e bine. Dar o să se stingă. Nu se stingă, lasă așa că acum avem. Nu scăpa să dau să se stingă. Dacă punem oala pe astea și punem focul sub, o să fie altfel, că oala stă sus pe lemne. Cu lemnele, ca să așeze oala, varză total. Eu am avut o idee mult mai bună, că de asta am și scos toată cenușa și toate pietrele de acolo, gândindu-mă într-un fel cum să le pun. Nu mă contrazicea pe mine că eu nu am dreptate. Ia zi. Doar vreau să zici atât. Bine. Păi, nu bine, atunci lasă-mă cum gândesc, că știu ce gândesc. Cumva el consideră că eu nu am dreptate niciodată. E omul care vrea să-mi pună stop, dar, ce credeți, eu nu o să tac, pentru că fiecare are drept la opinie și cu atât mai mult astăzi când chiar am muncit și efectiv dormea, adică mie mi-ar fi rușine să fiu bărbat și să văd că niște femei cară, muncesc și eu să stau cu picioarele în sus. În privința jocului de astăzi, fraților, pe cuvânt nu știu la ce să mă aștept. Eu totuși înclin să cred că este un joc puțin mai distractiv. A fost pentru prima dată în acest sezon când am avut 2 înfrângeri consecutive. Sper să nu vină a 3-a. Vibe-ul este încet la cote maxime și eu sper să câștigăm astăzi. Nu știm ce ne așteaptă astăzi. Ideea este că orice ar fi, eu sunt pregătită. Sunt dornică de acțiune, de adrenalină, de distracție, de orice ar fi și abia aștept să văd ce urmează. O nouă săptămână vine din Dominicană, chiar acolo acasă. Triburile sunt aici. Națiune Survivor România, sunteți acolo? Știm că sunteți. Ei bine, triburile nu sunt chiar în formula completă. Lipsește cineva de la tribul Dragoni, cineva care s-a întors de la duelul eliminatoriu și nu se vede, dar se întrevede. Ia să vedem. Leoparzi, cine v-ați fi dorit să se întoarcă în trib? Ina.
Asta zic fetele. Da. O așteptați? Ina face Iar magie. jocurile de duel, eu știu cum Raul, sunt. Ina este cine una oare? cu... Că ai apucat să-i cunoști un pic la joc. Sper că Ina se întoarce, dar cred că Mario se întoarce. Ok. Adi, cum te simți tu astăzi? Era o demoralizare în Consiliul Tribal precedent și nu știai care e mersul în ceea ce te privește pe tine, că noi avem un accept medical să poți juca azi. Deci am accept medical să joc azi. Ai, da. Da. Dragonii, cum sunteți? Bine, capitane. Bine. Sunteți bine? Stați așa să vedem că voi știți. Hai, să vedem. Nu cred, bă! Bă! Care mai mult, vă rog. Albinuț, Albinuț! Mă, Seluță! Ce bucuroși sunt colegii tăi! Natura a fost cu tine. Da! E de la inima de palmier pe care o mănânci. Ina, bine, ai revenit. Așa i-a și spus și lui Mario, dacă revenea. Când revine un concurent după un astfel de duel, bucuria e la cotele cele mai mari. Ce se întâmplă în momentul ăsta, ce pot să observi, este că e bucurie, dar de la tribul advers, de la tribul leoparzilor, ai tăi, sunt mai circumspecți. Biță, bine ați venit la joc, începe o nouă săptămână, Ina la bord. Ați evitat să purtați discuția când a venit de la duel, ați avut-o ulterior? Noi, dragonii, întotdeauna am lucrat așa, am discutat deschis problemele, am trecut repede peste ele. Noi venim acum după 2 înfrângeri, după jocul de imunitate și jocul de provizii, în care nu au, niciuna dintre înfrângeri n-a născut, eu știu, scindări sau discuții sau bisericuțe, spre deosebire de alții care se ceartă de la absolut nimic. Pe noi nici măcar pierderile astea importante nu ne-au făcut să ne înrăim unul împotriva celorlalți, suntem la fel de uniți. La fiecare consiliu, din păcate, fiecare dintre noi trebuie să ia niște decizii complicate, să hotărâm cine dintre noi iese. Ăsta este Survivor-ul, nu este în niciun caz o chestie personală sau ceva ce am inventat noi. Așa că dragonii sunt la fel de uniți ca întotdeauna, suntem pregătiți de competiție. Ina, bine ai revenit! Niciunul dintre noi nu are nimic personal cu Ina, sunt convins, eu cel puțin nu am niciun fel de resentiment față de ea. Triburi, 7 dragoni, 9 leoparzi. Hai să primim această recompensă care, în mod fabulos și minunat, nu se află sub această cupolă. Ca să vedeți că nu este aici. Dar pentru că totuși ceva se află sub această cupolă, dați-mi voie să vă dezvălui faptul că... Stați. Că? 3, 3, 2, 1... Fruity Fresh! Fruity Fresh! Pe care îl veți savura undeva, nu aici, într-un loc, în afara granițelor voastre cunoscute de până acum. Eu vă trimit întotdeauna de la joc, mergeți în campul vostru. Așa am să fac și acum cu cei care câștigă. Și unde este destinația finală a acelui trib învingător? Este la Punta Cana! Tribul care învinge merge la Punta Cana într-un parc de aventură, așa cum nu a mai fost până acum ca recompensă la această emisiune. Fiți atenți! Câștigătorii se vor da pe tiroliană. Tiroliana e din Tirol, Austria, dar o avem pe asta, versiunea de aici. Vor merge cu buggy, vor trăi intens în momentul în care pe telescaun lumea din Punta Cana va fi micuță acolo și ei vor fi mari. Vor sări de la înălțime și toate astea, evident, nu? Că trebuie să toate cu burta plină, pentru că o masă copioasă vă așteaptă, trib câștigător. Ceva formidabil pe măsura a ce urmează să arătați. Și pentru că ne răcorim cu Fruity Fresh după fiecare aventură, în parcul de aventură, fiecare membru al tribului câștigător va primi câte o doză de Fruity Fresh la aventura numită Parc de Aventură.
Observați acum de ce tot timpul vreau să mă concentrez pe traseu, ca să ne aducem nouă bucurie în trip. Nici de cum că poate pe lea de nevastă când pleci. Asta e partea a doua. Deci avem acest parc de aventură, încă o dată este chiar o premieră, este un parc de aventură care s-a deschis recent și are niște facilități care nu s-au mai oferit până acum. Așa că dați bătaie și sunteți 7 dragoni, sunteți 9 leoparzi, dar în acest moment unul dintre voi, anume Filip, nu poate juca. Pentru că am primit chiar acum, Filip, monitorizarea în ceea ce te privește continuă, e mai bine ca tu să nu intri pe traseu. Ce aveți de făcut? 3 stații care au scări și trasa fiecăruia, galben și verde, cu câte 3 obiecte care trebuie recuperate de la înălțime. E vorba de acel inel în formă de hexagon. Veți lupta în echipe mixte, fată-băiat. Dar alegerile le veți face pentru cine face proba de final. Recuperarea o face cine doriți voi, fie fata, fie băiatul de la înălțime. Între stația a doua și stația a treia, lucrurile se complică un pic. Aveți un cub de mari dimensiuni. În tandem, îl rotiți, îl deplasați prin împingere. Se rotește, împingeți, se rotește și ajungeți la stația cu numărul 3. Da? De la 2 la 3 vine cubul. Iarăși recuperarea celui de-al treilea și ultim inel hexagonal și cubul următor, găsiți acolo un cub, îl aduceți până la proba de final. La proba de final aveți o prăjină lungă de circa 7 metri, cu care cel care face proba de final trebuie de la înălțime, urcați pe cubul mare și veniți acolo la acel parapet de lemn, trebuie să plasați toate 3 piesele pe câte o tijă aflate în spatele unui perete. Aveți cele 3 inele hexagonale, unul e de culoare roșie. Este de culoare roșie la ambele triburi, și verde și galben, pentru că ultima piesă pe care o puneți este cea pe axul central. Și la 7 puncte deja a venit embarcarea, mașinile se trag și aveți serviciu de top pentru Punta Cana. Faceți minutul de strategie, vă rog, și hai să vedem alegerile. Ovid, ai vreo preferință la băieți? Nu știu, chiar pe Raul, că e... E pe Raul? Da. Încă spun. Și un loc pe Viking atunci? Trebuie să vedem ce pe Adina, că e mai subțire. Atunci am luat eu cu jandarm. Ok, și un loc pe Viking. Eu intru cu oricine. Eu la fel. Eu cu Raul. Raul? Eu cu Adi, ca să-l ajut să merge. Trebuie să iau alea. Da, tu într-adevăr te miști. Mă mișc repede. Mai trebuie să facem 3 echipe. Da. Te urci repede pe Care sunt 3 echipe de fete care joacă. Păi eu cu Adi, ca să-l ajut. Vrei să intri în prima tură? Intru eu cu Raul. Și tu cu Laurențiu. Intru oricând oricând. Vom face 6 alegeri, 3 băieți și 3 fete. În prima rundă, galbenul alege primul. Adina. Ina Șan alege Adina. Da? Este rândul vostru, leoparzi. Biță. Adi alege Biță, a doua alegere. Este rândul vostru, dragoni. Diandra. Ionela alege Diandra, a treia alegere. A patra de la voi, de la leoparzi. Vasile. Laurențiu alege Vasile. A cincea de la dragoni. Izabela. Diana alege Izabela. Și a șasea de la leoparzi. Cozofană. L-a ales Raul pe Sebastian. 6 alegeri și un ordin de misiune foarte clar. Ocupați Punta Cana! Mergem la Punta Cana, jucăm până la 7 și apoi direct acolo. Baftă, triburi, inspirație, dați-i tare! Două triburi se înfruntă pentru o recompensă de proporții. Triburile stau bine în Republica Dominicană, dar vor la Punta Cana, un port al trestiei de zahăr celebru de 500 de ani. Vor să meargă acolo triburile chiar în acest moment. Laurențiu, Vasile dau prima luptă. Ajută Izabela și Diana. Pregătiți-vă. Atenție. Și direct la înălțime. Bine echipați, ca trupele speciale, circa 7 metri. Coboară Vasile, iată, aruncă Laurențiu acest inel în formă hexagonală pentru a putea recupera Izabela. Îl aruncă în față ca pe un frisbee, încep să se lege, foarte bună tehnici. Și.
L-a aruncat mai departe Laurențiu. O succesiune de mișcări. Iată, s-a lovit acolo. Atenție, la Vasile s-a lovit de acea scară. Este o scară longitudinală, este o scară verticală. Iată, să vedem dacă Vasile va putea. Ține acolo Diana, ce spectacol oferă Vasile la urcare, la fel și Laurențiu. Viteza de execuție, a ținut Diana, a ținut Izabela. Și acum următorul cub. La următorul cub, iată, Diana Vasile. Aruncă mai în față, Laurențiu. Încă puțin și trebuie să parcheze. Du-te! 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 Iată pe Izabela, trebuie să-l ajute. Acum, la înălțime, este Vasile. Lasă, urcă! Poate. Nu mai țipați! Poate să urce Laurențiu. Și începe manipularea acestor inele hexagonale. Cel din dreapta și cel din stânga, apoi centralul. Atent încă un pic, da, aproape, dă-l în spate, nu? A căzut, îl dă Diana la mână în acest moment. Laurențiu a pus pe primul. Trebuie să-l lase să cadă, iată, vedeți? S-a mișcat foarte repede la Laurențiu, mișcările trebuie coordonate. Laurențiu și Vasile luptă, este un duel al băieților, au ajutat Izabela și Diana. Ia să vedem acum. A căzut acest inel hexagonal al Laurențiu, îl aduce Izabela, îl pune Vasile din spate, regulamentar pe al doilea, are două. Vasile are unul, Laurențiu, în culoarea triburilor și apoi ultimul este cel roșu. Maximă dexteritate, a căzut. La Laurențiu vom vedea ce se întâmplă cu cel al lui Vasile. Ești aproape. Și 1-0 pentru tribul dragonilor în confruntarea de astăzi. Bravo, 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 bravo. Cea mai dură probă pentru mine a fost dură la propriu, pentru că mi-a dat sângele, mi-a venit scara în nas, dar nu mai contează. Avem 1-0. Hai, dragonii! Mi-am dorit foarte mult să aduc punct pentru echipa mea și să mergem în Punta Cana, dar nimic nu este pierdut. Hai, leoparzii! Duel mixt, însă se vor înfrunta la final două fete, Adina și Ina Șan. Ina Șan proaspăt reîntoarsă după un duel eliminatoriu. Uve Dai și Raul sunt la susținere. Echipele, pregătiți-vă! La înălțime, iată, Uve a plasat-o pe Ina Șan, la fel și Raul. Și aruncă la sol acest inel de formă hexagonală. Băieții puternici și grijulii, ce tehnică, iată, frumos, Raul, Adina, la fel. Uve Dai și Ina Șan. Este al doilea punct în dispută în acest moment, 1-0 pentru dragoni și deja au avut rezolvări extraordinare. S-a dus Ina. În acest moment, iată, împing puternic cele două echipe. Și acum, la înălțime, din nou fetele. Raul a mers în spate și a recuperat inelele. L-a smuls Ina Șan. Următorul cub. Nu, următorul. Următorul cub. Și acest următor cub este rotit de ambele perechi. Trecut printre acele două. Adina, pune-le pe braț. Ina caută acel inel roșu, l-au arătat Vasile și Diana. Urcă-te, Ina! Urcă, Ina! Adina la înălțime, imediat după ea Ina. Și vom vedea evoluția fetelor. Ina lângă tine! Prin spate pune! În spate, Ina! Ridică-l întâi, Adina!
Am văzut-o pe Ina și Ania a ales-o pe Adina pentru duel. Am văzut-o în duelul eliminatoriu și este 1-0 pentru tribul dragonilor care luptă pe culoarea galbenă. Și vom vedea acum. Trebuie să lase gravitațional. Au trântit acolo, e bună tehnica asta. De la dragoni. Vom vedea dacă funcționează și leoparzii la fel. Îl lași să cadă gravitațional și practic cu vârful acestei tije care se curbează încerci să-l plasezi. Iată-o pe Adina, devine greu către partea finală. A căzut la sol la Adina. Mișcă ușor de bară înainte înapoi, ușor, ia-s-o sprijinită. Să vedem pe Ina Șan. Poți, Ina, poți! Îndrumare pot să facă doar cei doi cu care au făcut, iată, Uwe Dai și Raul și-a plasat Ina Șan un calm și o stăpânire de sine cu care ne-a surprins din nou plăcut pentru că a mai arătat-o în nenumărate rânduri concurenta din tribul Dragon, Ina Șan. Vom vedea dacă... Și-a plasat Ina, practic, parcă îl pune cu mâna acolo la 8 metri. Mai are pe cel roșu. A fost aproape Ina. Să o vedem pe Adina acum. O ghidează Raul și poate să pună, însă a căzut la sol din nou la Adina. Să vedem evoluția Inei. 1-0 pentru tribul dragonilor. Adina luptă, a căzut la sol și la Ina și cel roșu trebuie, inelul hexagonal roșu trebuie pe stâlpul din mijloc. A plasat și Adina un inel. Mai are nevoie de încă unul înainte de a trece la cel roșu. De 3 inele hexagonale este nevoie. Balansează acolo ca în tangaj Ina Șan și iată 2-0 pentru tribul dragonilor. Ce bine! Bravo! Punct la punta! Este tot ce ne trebuie acest premiu, o ieșire senzațională în Punta Cana, să ne distrăm și să reviem. Vă bucur! Am prins foarte greu tehnica, este foarte grea bara de final. Am dat tot ce am putut, însă n-a fost să fie de data aceasta. La 2-0 pentru tribul dragonilor, replica leoparzilor vine printr-o pereche, un tandem care a mai întors meciuri. Adi ajutat de Lea, Biță ajutat de Ina pe traseu. Atenție, pregătiți-vă. Ina doar ce a luat punctul în fața Adinei, acum la înălțime urcă băieții. Adi și apoi Biță, deja la a doua stație. Spectacol oferit de Adis. Motric acolo, la fel și Biță. Survivor este un profesor foarte bun. Învățăm mișcări noi. Mai ales colaborarea. Iată cum țin fetele acolo din răsputeri așa. Și acum la cub. Cubul cu numărul 1. Sunt două astfel de cuburi. Este o trecere a cuburilor de mari dimensiuni. Încearcă să-și conjuge eforturile. Fetele țin aceste inele hexagonale. Băieții însă vor face proba. Înfruntarea de final va fi între Adi și Biță. La înălțime, primul a fost Biță cu un braț, jumătate de braț sare la sol. Adi și acum. Putere extraordinară, e nevoie de coordonare, e nevoie de forță pentru a ajunge la Punta Cana astăzi. Aceasta este miza. Încă un pic pentru Adi. Are nevoie și Biță. Am împins acolo și Biță cu Ina. Acum sunt aproape. În trombe de praf, nisip fiind dominican, încep băieții să-și ducă proba. Biță și Adi. De data aceasta, Ina Șan este la a ghida. La fel și Lea. Arunci mai cu forță. Ridică. Ridică calm. Mai scutură-l puțin. Hai. Ridică-l. Ridică-l. Ușor. Se întinde Adi, a scăpat acolo, a scăpat și Adi, a scăpat și Biță. Biță l-ajunsese la coborârea inelului hexagonal. Câte două inele în culorile tribului și unul roșu, câte unul roșu.
Vom vedea. A plasat în acest moment. 1-1 au băieții și Biță și Adi. Acum, vom vedea. Iată, l-a pus pe al doilea Biță și îl pune pe al doilea și Adi. Începe să spun oboseala cuvântul. Vedem acum, este pe viteză de execuție. Ambii băieți cu inelul roșu. Photo finish! Avem photo finish! Vom vedea cine a reușit să pună primul. Și am avut photo finish la punctul al treilea al meciului. Biță, Adi. Adi a recuperat. Biță părea de neînvins. Inel roșu hexagonal. Frame cu frame. Cine să fie? Verdele a fost primul! Bravo! Bravo! A fost photo finish, a fost frame cu frame. Am jucat împotriva a doi sportivi, doi artiști și am dat un photo finish cu ei. Sunt mândru de rezultat. Hai, Dragonii! Am adus un punct cu onoare, cu sânge la propriu și cu dureri pe care nu pot să vi le exprim. Dani, Sevi, Uți, Calu, toți băieții mei, pentru voi, fraților, da? Ah! Două triburi se înfruntă pentru o recompensă. Du-te, Sevi, du-te, Sevi! În alergare, focusați! Ajută-l puțin! Mai în față, Adina, mai în față! La înălțime, spectaculoși, amândoi. Cine vorbea cu tine, da? Pardon? Nu știu cine vorbea cu tine. Plac bărbații cu picioare. Și pe ăla, dacă îl servesc, s-a dus. După un photo finish iscusit, reușit de tribul Leoparzi, pentru Leoparzi luptă Diandra, Laurențiu la suport, pentru Dragon luptă Ionela, Sebastian la suport. Atenție, dragilor, pregătiți! Gong de start în acest moment și la înălțime, pas cu pas. Iată, în acest moment, Sebastian și Ionela s-au desprins primii, mai are puțin Diandra. Este o probă, iată, o altă rezolvare ingenioasă la Dragoni. S-a urcat pe spatele lui Sebastian, același Sebastian care a mâncat literalmente traseul data trecută în noroi. Acum, iată și pe Laurențiu. Ce bine luptă! Ține scara Laurențiu pentru ca Diandra să urce cu mâinile și brațele. Cu atenție, a dat drumul Diandra puțin câte puțin. Important e să ajungeți la proba de final în maximă siguranță și acum vor împinge puternici amândoi, Laurențiu și Diandra, puternici Ionela și Sebastian. Din nou pe spatele lui Sebastian urcă Ionela. Ține scara! Iată, urcă Diandra. Va trebui să prindă scara în acest moment și a prins-o. Cu al treilea inel, inelul roșu hexagonal. Deja perechea de la Dragoni se apropie. A dat drumul Diandra cu mare atenție acolo. Și l-a recuperat Laurențiu. Suntem în joc, e 2-1 pentru tribul Dragonilor. Au luat un punct Leoparzii. Putem vedea o egalare în acest moment sau Ionela aducând un nou punct pentru tribul Dragonilor. Vom vedea. Trebuie să prinzi mișcarea întâi. Se duce Ionela cu acest inel hexagonal. Forțează Diandra, am văzut la Adi recuperare și iată un prim punct al tribului Leoparzi. Vom vedea acum evoluția Diandrei în lupta cu Ionela. Trebuie să lași practic. A pus Ionela un prim inel. Ratase data trecută, a venit la sol, să o vedem pe Diandra. Trebuie să ridice acolo Diandra, vom vedea dacă reușește să-l ridice. Iată-o pe Ionela, încearcă de sus cu cădere. A căzut inelul la Diandra, îl ia pe următorul. Ionela are un inel plasat regulamentar.
Vedem dacă reușește să-l pună și iată, al doilea regulamentar plasat. A trecut la inelul roșu hexagonal. Îi dă gravitațional în acest moment, Diandra din nou. Și acum trebuie să treacă de acel panou. Din aproape în aproape, la fel va face și Ionela, însă în cazul ei este ultimul, a căzut la sol, la Diandra. Are două inele în față. Ionela vom vedea 2-1 pentru tribul dragonilor. A ratat plasarea Ionela, însă e foarte aproape. Vedeți marcajul roșu, inelul roșu, în timp ce inelul verde, din nou, iată, pus acolo. Și este 3-1 pentru tribul dragonilor în acest moment. Pe starul la rând asta tu ai fost bine, Ionela, bravo! Păi, la cât suport am primit din partea colegilor, nici nu aveam cum. Mi-au dat atât de multă energie că am simțit că zbor pe traseu. Ce auziți și voi? Auziți, ne cheamă Punta Cana! Hai, dragonii! Punta Cana, civilizație, oameni, nimic nu este pierdut. Copilul meu interior știe că putem să scoatem 3-1 și să întoarcem în favoarea noastră cu mare precizie. Ăștia vor să elimine fetele, dar scărate de femei. Scărați de femei. Scărați de femei, dar vor să elimine fetele. Tu vorbești, Raul, disperat de foame? Ai trecut prin niște procese ca să vorbești despre foame? Eu vă bat. Și umflat și desumflat și cum vrea. Ce? N-aud. Am zis doar așa. N-aud. Eu am zis numai că vor să vă dea afară și sunt cărați de voi. Acum, nu știu, zic și eu. Te-ai luat cu o persoană greșită, îmi pare rău. Nu știu cine vorbea cu tine, da. Pardon? Nu știu cine vorbea cu tine. Ionela n-a fost la... Păi nu, pe bune, dacă îți place de mine, zic că vorbim. De tine? Nu, am un pic alte Vorbim, o gusturi. vrăjeală, vezi că am vrăjeală dulce. Imediat. Te crezi că am prea important, Raul, nu știu cum să zic. Plac bărbații cu picioare. Al treilea picior, cel mai important, să știi. Bă, ce-o Și zis? pe ăla, dacă îl servesc, s-a dus. Ce? Dar ce-o zis? Lea, de ce râzi? Si. Dar nu se repetă, nu se repetă, da, și trebuie să-ți repete. A, da? Păi, dar ce contează ce-o zis? Că nu te-o jigni, nu-o zis absolut nimic. Nu m-au zis ce-o zis. Că Nu mai contează. nu vreau să zic. 3-1 pentru tribul dragonilor și 3-2 arată mai bine. Cu siguranță simt asta leoparzii. Intră Raul și Larisa. Are și Sebastian alături de Ionela un cuvânt de spus și vom vedea la 3-1 pentru dragoni următorul duel. Protagoniștii sunt băieții, Raul și Sebastian. Atenție, pregătiți-vă! Chiar ei sunt cei care, iată, la înălțime, spectaculoși, amândoi. Am văzut rezolvări ingenioase de situații la dragoni. Sebastian este unul dintre cei care cu creativitate rezolvă, iată-l și pe Raul. Raul și Ionela au intrat săptămâna trecută în Survivor România 2025 și parcă sunt de o veșnicie. Aduc puncte cu duiumul deja. Raul chiar și totemul de imunitate al săptămânii trecute și acum el împinge. A mai luptat mai devreme Raul pe traseu, însă nu era protagonistul, lupta cu Adina. Sebastian la fel, ați văzut mai devreme pe traseu. Era Ionela acolo, care a luptat și a pus la final acele inele. Larisa, ce bine ține acolo de acea scară și iată inelul hexagonal de culoare roșie la sol. Împing acolo cu tărie. Este și o probă a musculaturii, dar mai ales a coordonării. La înălțime Raul și va lua acea tijă, acea prăjină, circa 8 metri prăjina și va trebui să plaseze, iată, prin spate. O face acum Raul, la fel o va face și Sebastian. Larisa este la ghidonare acolo. Larisa ajută la ghidonare în timp ce Ionela pe Sebastian. Mai mult. Îl lasă să curgă gravitațional. Băieții și vedem acum. E 3-1 pentru tribul dragon. Se întinde, iată acolo și a și plasat Sebastian unul. Foarte aproape din nou, iată la Raul așa cum a fost la Ionela. Trebuie să-l bată puțin, să lovească puțin. A făcut-o Raul. În timp ce Sebastian mai are puțin. Următorul este... Raul trebuie să facă ce a făcut Adi mai devreme, să urgenteze această mișcare, să-l vedem. O pune acum, Raul a ajuns unul lângă celălalt, practic cu câte două. Sebastian mai avansat, care scapă în acest moment. Nu mai are timp, Raul, pentru că Sebastian
S-a mișcat cu viteză supersonică și aduce punct Sebastian după ce mai devreme a ajutat cu Ionela. Acum Ionela a ajutat și iată 4-1 pentru Dragoni. Au câștigat și un punct. Am obosit puțin împingând cubul ăla singur. Dar ei sunt mai în vârstă, așa că lăsăm să se mai bucure de viața pe care o au. Și noi avem viață lungă de trăit, așa că hai leoparzii. L-am auzit pe Raul zicând ceva, că noi suntem mai în vârstă. E bine, uite că e el mai tinerel, dar degeaba, și tata avea o vorbă: aici, nu aici. Hai, Dragonii! 4-1 scor pentru tribul Dragonilor, însă și leoparzii depun mare efort. Scorul nu le face în acest moment cinste pentru că au luptat foarte bine. Adi a adus punct, însă protagonista este Izabela. Izabelei se opune Diana. Biță, de asemenea aducător de punct, ajută pe Diana. Luptă Izabela și Diana la 4-1. Atenție! Pregătiți-vă! Fetele la înălțime. Așează acolo Biță pentru Diana. Trage tare și Izabela cu atenție, vă rog, fetele. Diana la înălțime. Atenție, cu la picior. Și acum la cub Diana și Biță. Înving inerția acolo. Iată, foarte bună tehnica cu UV pe margine. Vedem acum Izabela. Recuperarea acestui inel hexagonal, al doilea pe culoarea verde. Cu atenție și acum la cub. La cubul cu numărul 1 al leoparzilor. Pe margine, Diandra cu încurajări, la fel cum Uve face pentru ai săi. Cub după cub se pregătesc să meargă la Punta Cana. Să vedem care dintre triburi ajunge. A ajuns acolo Izabela. La acel inel hexagonal. Încă puțin pentru a ajunge la înălțime. În timp ce Diana este la proba de final. Pune discurile. Îl aruncă Izabela și acum cu maximă atenție. Este timp berechet. Focus la probă. Ești mult în față, da? Focus la probă în acest moment pentru că se poate. Iată ca la frisbee aruncă Adi. Vom vedea acum. Adi și Izabela. Adi împinge singur cubul, a luat-o pe persoană fizică, dar ăsta e jocul. Apleacă-te. E important să ajungă și Izabela să plaseze. Nu te grăbi, trage spre tine. Hai, urcă-te! Diana pune un prim inel. Nu e mare diferență, are timp Izabela să vedem, însă acum controlul e foarte important. Nu uita de tehnică. Hai, Zacar. A dat drumul Diana, că am auzit-o printre primii să dea drumul la acest inel hexagonal, să cadă până în perete. A pus un inel, să o vedem pe Izabela. Încă puțin, încă puțin! Nu! A scăpat de la Diana în acest moment, un control al nervilor. E întotdeauna foarte important. Câteodată Diana poate să piardă performera absolută din punct de vedere al punctaverajului, însă în acest moment Izabela, iată, se încovoie acolo foarte mult acea tijă și al doilea inel plasat de Diana. Îl mai are pe cel roșu. Nu are nicio șansă să ajungă. Dă drumul și la cel roșu, Diana. Izabela e foarte aproape și iată, Izabela pune un inel, are un inel plasat. Mai are nevoie de încă unul și apoi acela roșu. Biță și Adi pot să așeze, pot să... 5-1 pentru tribul Dragonilor. Ușor să nu te ală. Bine, mă! Bravo, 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 5-1, 5-1. Diandra, te rog, nu mai veni niciodată pe traseu să țipi la mine, te rog. Țipă la tine, tu femeie, tu în loc să-ți vezi de punctul tău, tu strigi la toată lumea să tacă din gură, ai o atitudine. Păi cum spui tu să tacă când tu ești în mijlocul meciului? Păi dacă tu intri înseamnă acolo că tu și ești ții mai la făcut, eu am mine. venit să vă încurajez. Dar lasă-mă! Deci nu mă mai scoate din sărite, dar nu mă interesează ce-ți place și ce nu. Eu susțin echipa, înțelegi? N-am venit să strig la tine că faci prost lucrurile. Nu mă susține nimeni de pe margine. Cu ce înseamnă că nu te susțin? Tu la toată lumea trebuie să tacă față, sta și zici să tacă. Tu la fiecare ai ceva de comentat. Pentru că atitudinea ta e nepotrivită. Tu nu suporți pe nimeni și nimic, ai înțeles? Tot timpul te comporți ca
Nu știi să apreciezi încurajările, nu știi să apreciezi nimic. Tu cu toată lumea te cerți. Ție ți se pare normală atitudinea ta, toți trebuie să tacă în jurul tău. Omul a venit să-ți facă un bine. Care toată lumea tace? Eu am simțit să te îngrizi. Și ca sața tu, femeie. Aia și aia. Tu ești ceva de nedescris. Dar nu-i totul despre tine, era și înțelegi și el pe traseu. Nu înțeleg. Tu ești de o înțelepciune rară. Se pare că la Izabela întotdeauna trebuie să trecem din gură, să fim mucles pe bancă și să nu oferi niciun fel de suport moral, pentru că nu este binevenit. Îmi spune să sar de acolo de sus pe cup, frate. Atâta minte are. Bine. Ce bine, că eu gata să ne concentrăm pe joc. De unde să sar de sus? Oricum ai fost mult mai spate decât ea, adică avea foarte mult avantaj. Hai să ne concentrăm pe joc. Dar știe că nu suport și voi știți că veneai tu să strigi dacă era, nu? Am fost aici în Păi aia zic, dacă era, veneai tu să strigi. Hai să ne concentrăm pe joc. Hai să ne concentrăm pe joc. Iar începem să ne certăm la meciurile Dacă mă vezi, lasă-mă. Hai, serios, că n-are rost. Hai să ne aducem aminte de ultimele două jocuri câștigate și să păstrăm același vibe. Nu cu ceartă. Eu nu suport să strige cineva la meciurile mele și toți colegii știu. Ea era singura țață pe margine care striga. Și am spus că să nu mai țipe la mine când intru pe traseu, pentru că mă enervează treaba asta. Nu mă pot să mă concentrez la traseu. Ea, în schimb, a început să facă dita mai tam-tamul, să țipe, să ule. Din cauza frustrărilor, cred că n-am mai adus puncte. Ia. O nouă rundă între triburi și acest punct îi opune pe Laurențiu lui Sebastian. Ajută fetele Diana și Lea. 5-1 pentru Dragoni. Atenție, băieți! Cu ajutorul fetelor, ambele fete sportive s-au întâlnit și ele de nenumărate ori, însă acum Laurențiu, iată, l-a căzut acolo controlat. Laurențiu și Sebastian în alergare, focusați. Laurențiu poate să aducă punct pentru ai săi, poate să-i țină în cursa de Punta Cana la propriu și la figurat. Și acum Laurențiu și Lea împing Diana și Sebastian. De nenumărate ori au făcut echipe, deviază un pic cubul către partea stângă, dar Lea compensează. Important este să ajungi. Ține Lea foarte bine, mai are puțin, Laurențiu smulge și îl pune de fapt la gât. E bună și această tehnică. Îl aruncă la sol Sebastian și de la această scară verticală au coborât. Împinge Laurențiu, împinge Lea, la fel și tandemul Diana-Sebastian. Sunt investiți în joc și iată, la înălțime, Laurențiu acum a preluat această prăjină dintr-un material ușor, va permite trecerea inelului hexagonal, trombe de praf la ambii băieți. La ghidaj, jos, sunt fetele Diana și Lea. Vedem duelul acum la 5-1, l-a scăpat de oboseală acolo. Sebastian încearcă să compenseze. Primul este Laurențiu, a plasat inel. Bravo, Laur! Foarte atent și Sebastian, am avut mai devreme un photo finish formidabil între biță. Iată, aruncați acolo. Laurențiu i-a căzut. Te concentrezi. Acel inel, au câte unul de fiecare. Un mic avans de partea lui Sebastian. Acum a făcut avans în toată regula pentru că a plasat unul. Ești în față, Sebi, bine. În acest moment. Să-l vedem pe Laurențiu, e foarte aproape cu unul verde, a scăpat și punct adus de Sebastian, fără drept de apel, învinge Sebastian pe Laurențiu și este 6-1 pentru Dragon, al doilea punct al lui Sebastian astăzi. La noi să te încălzim! Ase frio! Vino! E mai bine Ase frio! să te încălzim! Bine, mă, bine. Ce șmecher, ce șmecher! Ce șmecher! Bă, probabil Dumnezeu e milă de ei să vadă și ei Punta Cana împreună. Du-te la doctor. Lasă și ei săraci să vadă, oricum au viața mai scurtă ca noi. Ei au 50 de ani, pe bune. Păi da. Eu nu sunt supărată și dacă am pierdut, chiar am pierdut din cauza noastră astăzi. Da, normal, dar nu, încă nu ai pierdut tot. 6-1 scor, jucăm până la 7. Lea și Raul. Lea luptă cu Inașan. Inașan lângă Vasile. Dragonii au adus punct. Leoparzii au un singur punct, însă mie mi se pare că arată duel de ștafetă sau de best-of. Lea și Raul pot să aducă punct și pot să-i țină pe Leoparzi în joc. Și vreau să văd asta. Dragonii, arătați-le și voi. Pregătiți-vă.
Atenție! Frumusețea jocului la Survivor e dată de faptul că poți să arăți că te schimbi, că te adaptezi. Sunt conduși cu 6 puncte în față leoparzii, însă nu se simte. Spiritul lor e puternic. Sigur că la un punct distanță sunt dragonii. Vom vedea acum. Lea sus. A sărit acolo, fără ajutor, ține Raul. Raul a intrat și ca protagonist și ca ajutor. Lea a fost doar ca ajutor. Vom vedea acum, de partea cealaltă, Ina Shan a adus punctul ei în această competiție din această zi. Vasile, de asemenea, iată, l-a adus punct. Este un duel mare în acest moment. Din nou s-a lovit săracul Vasile. Cum ești? La? Hai, Vasile, vinge! Vinge, vinge, vinge! Asta e viața! Vinge, Ina! De pe margine, Uve îi impulsionează cu tempo, însă la trecerea pe la scara cu numărul 2, Vasile s-a atins. Vom vedea acum. Duc punctul până la capăt, Raul și Lea. Vasile și Ina. Un eventual punct al leoparzilor îi poate ține pe aceștia în joc. Împinge puternic acolo din răsputeri perechea Ina și Vasile. Și acum va ține în acest moment Lea. Va ține Lea această bârnă. Trage-o mai înapoi. Haide, Ina, haide. Mai. Ajunge și Ina. Acum, hai, ridic-o. Ina va face punctul la final. Și apleacă-te. Hai, Ina, Lea. cum trebuie. Foarte atentă, Lea să îl plaseze. Au nevoie de punct leoparzii pentru a rămâne în joc. E 6-1. Poate fi punctul decisiv dacă l aduc dragonii din nou. Dai drumul direct. Atât. Să vedem acum. Primul este mai greu. Jos, ușor. Ina, cum spuneam, a adus punct și atunci, iată, un pic mai sigură. Ai experiență, Ina! Un pic mai mult, Ina! O bătălie foarte strânsă. A ajuns Ina și în același control al nervilor, dar iată, Concentrează. inelul hexagonal galben la Ina. A plasat Lea. Tot așa. Iată, avem inel hexagonal plasat de Lea. La fel, calm, ca avantaj. Cu Raul la ghidaj. Să vedem acum, este nevoie de maximă concentrare. Trebuia puțin mai în vârf. Mai în vârf. Este nevoie doar de unul singur la ghidaj. Acela e Raul. Și Vasile a pus și Ina. Acum este important, iată, să plaseze Lea și a plasat Lea. Are 2 Lea, a trece la cel roșu. Să o vedem și pe Ina. Am văzut rezolvările Inei de la duelul eliminatoriu, însă acum Lea are prima șansă. Iată, a scăpat Ina Shan. Încă puțin la Lea. Să vedem. Încă puțin. Este și Ina Shan în joc. Forțează Ina acolo să-l pună pe al doilea al ei și avem al doilea punct al leoparzilor astăzi. Perechea Lea și Raul demonstrează că se poate în ultima clipă 6-2 pentru dragoni. Ați văzut, mă, că trebuie jucat, trebuie să întinzi mâinile, frate. O lași până pe vârf și după aia întinzi. Am un deja vu, am mai întors un 6-2, se pare că se repete istoria, dar de data asta cu succes. N-am nici cea mai mică emoție că Uve o să ia punctul ăsta. Hai, dragone! Punct muncit al leoparzilor și rămân în cursă. Încă nu decolăm spre Punta Cana, nu știm care trip merge. Dragonii 6 puncte, leoparzii 2. Avem duel al băieților Raul și Uvedai. Luptă prima oară pe traseu Uvedai. Diandra și Ionela ajută. Atenție! Pregătiți-vă! Ionela a adus punct mai devreme. N-au reușit ceilalți doi de la leoparzi. Însă, fiecare punct are povestea proprie și vom vedea acum ce spirit are Uve acolo. Într-adevăr, scorul confirmă, dar Raul a demonstrat că poate să schimbe soarta unui joc, iar Diandra cu atât mai mult. O pereche extrem de puternică la leoparzi, care are ca adversar o pereche de asemenea puternică. Aici! Gata, urcă! Ce bine luptă băieții la fotografie, Uvedai și Raul la înălțime, inelul hexagonal roșu. Îl trimite către sol, acolo, în brațe, a coborât.
maestrul sensei Uwe Dai, în timp ce dublu campionul la culturism Raul Săpăteanu luptă pe trasa leoparzilor. Ce confruntare, ce punct avem la Survivor cu Diandra și Ionela. Iată ce bine i-au servit pe băieți acolo cu aceste inele hexagonale și acum merg la ghidaj. Diandra și Ionela. A dat drumul Raul. Și întinde-te, Raul! Pe prăjină și acum. Nu, păi încă puțin. Acolo. Foarte atenți. Și a plasat Uwe un inel. Iată și pe Raul. Merge mult mai bine, Raul. Mai mult. A învățat să vedem viteza de execuție a lui Uwe Dai este, ca de obicei, fulminantă. Dacă va avea timp, iată al doilea inel plasat de Uwe, al doilea inel plasat de Raul. Este o finală de zile mari sau rămân leoparzii în joc? Ce aproape este acolo. Uwe, iată, să vedem. În acest moment a scăpat Uwe. Să vedem dacă poate să pună Raul. Și în acest moment dăduse drumul Raul. Ce aproape a fost, însă Uwe Dai închide formidabil. 7-2. 7-2 pentru Dragoni. Bravo, mă! Așa a decis Dumnezeu, noi pierdem cu capul sus, asta m-a învățat cariera de sportiv, câștigăm, pierdem, face parte din viață. Oricum ne-am propus ca după jocul acesta și după Survivor să ne întâlnim toți și să vizităm Punta Cana împreună. Am pierdut cinstit, ei au câștigat, că așa a fost să fie și mergem în continuare mai departe. Așadar, într-un final, venit, văzut, cucerit, ideea este în felul următor. Ați văzut cum se face? Așa se face, până la capăt. Un 7-2 declarativ din nou pentru Dragoni, 7 puncte pentru excursie în Punta Cana. Punta Cana. Vă iubesc pe toți de la mic la mare, că ne ajutați și că ne susțineți. Ne vedem întotdeauna la Survivor România 2025. Hai, Dragonii! Jocul pentru recompensă s-a încheiat. Au luptat triburile și au luptat. Scorul din nou nu face cinste tribului care a pierdut, pentru că cubul ajunsese să fie sferă. L-au împins, au fost la înălțime pe scările acestea verticale. Au manipulat acele prăjini ambele triburi. Scorul însă spune o altă poveste și aceea rămâne înscrisă. 7-2 pentru tribul Dragonilor. Bravo și vouă și meritați în egală măsură să mergeți la Punta Cana. Asta e mai mult decât clar, dar tribul Dragonilor este cel care va merge, se va îmbarca în această călătorie, în această aventură, Aventura Park la Punta Cana. Ionela, văd că ai vrut tu să lași o urmă aici pe acest traseu. Cum te simți? Mă simt foarte bine, începe să-mi placă din ce în ce mai mult concursul ăsta. Noi când spunem că luptăm până la sânge, vorbim serios. La propriu am lăsat sânge pe una dintre scări, dar asta nu m-a împiedicat să-l ajut pe colegul meu să aducă punct și le mulțumesc tuturor colegilor mei pentru că au luptat azi. Izabela, Diandra, ce a fost acolo? V-ați spus lucruri? A fost temperatura momentului? Sunt lucruri mai vechi? Domnul Dan, eu spun decât atât, toți colegii mei de echipă știu că nu trebuie să țip la mine. Diandra a venit, a stat pe margine și a început să strige, să sar de la o înălțime foarte mare pe cub, atâta timp cât coechiperii din cealaltă echipă mă aleg pe mine la trasele acestea, pentru că știu că am frică de înălțime. Ea m-a pus să sar de la o înălțime foarte mare, atâta timp cât și ea fusese pe acest traseu și văzuse cum este. Și mai striga ceva de acei cilindri să iau, cu toate că îi luam, adică nu-i lăsam acolo. Toată hexagoane, toată lumea tăcea, numai ea venise pe margine și țipa la noi. Pe crezi că avea ceva cu tine? Nu personal că are ceva cu mine, dar toată lumea știa că la mine nu trebuie să țipi. Ea, în schimb, a venit și țipa ca țața pe margine și eu i-am reproșat treaba asta, să nu mai vină la mine să mai strige, pentru că nu-mi place. Eu mă concentrez când sunt singură pe traseu, când sunt cu cineva, mă concentrez doar pe traseu. Dacă vii tu să strigi de pe margine, automat îmi atrage atenția și îmi distrage atenția de la traseu, pentru că sportul pe care eu l-am practicat trebuia să fiu atentă la antrenor când striga. Să fac eschive, să dau, să mă feresc, și așa mai departe. Poate asta încerca și ea. Păi da, dar ea mi-a atras atenția și mă pierdea. Adică... Asta e realitatea. Diandra? Domnul Dan,
Îmi vine acum în minte o vorbă, cele bune să se adune, cele rele să se spele. Nu rezonez cu anumite formulări și anumite vibrații, prefer să nu comentez pe ele. Am învățat și astăzi o lecție importantă. Unii oameni nu că nu vor să fie ajutați, nu știu să primească binele în viața lor și când te duci cu inima deschisă către ei sau vrei să faci un bine, pur și simplu ei nu știu să-l primească, că poate n-au avut parte în viața lor de prea mult bine. Eu când am intrat în competiția asta am spus că vreau să văd dacă mai am vreun obstacol de depășit și pot să spun că sunt mândră și mulțumită că până în prezent am depășit mai multe obstacole și nu unul și nu sunt cele de pe traseu. Vă mulțumesc că acum mergeți și vă odihniți pentru că aveți nevoie de odihnă ca să vă puteți relaxa, da? Mergeți și vă relaxați. A fost prima dimineață în care ne-am trezit cu toții într-o secundă. Astea sunt desenele de pe vremea lui Uve. Da, și eu nu le-am prins. Am început să râdem, să glumim, am fost super energici că știam ce ne așteaptă. Eu în dimineața asta m-am ridicat direct, am tras un șort peste mine și am zis că noi astăzi mergem la aventură. Se merită orice secundă. Butacana, venim! M-am trezit supărat și îndurerat atât sufletește cât și durerea fizică pe care o resimt. Asta așteptam. Puteți să ne parcați în restaurant pe noi. Când am ajuns aici și am văzut intrarea, am fost foarte bucuroși cu toții. Am fost ca animalele care au scăpat de la grădina zoologică. Hemos llegado a la hacienda! Da! Mamă! Până și drumul până aici pentru noi a fost deja o primă recompensă. Apoi am ajuns aici la Hacienda, în parcul de distracție. ¿Cómo te llamas? Jimmy! Jimmy! Andrew! Fetițele în bikini! Dar pe tine cine te mai iubește? Jimmy! A fost foarte frumoasă senzația să vezi și altceva în afară de junglă. Mi-am dorit din tot sufletul experiența asta de foarte mult timp.
Uite că o fac aici, în Punta Cana, ceea ce cred că o să-mi rămână în cap toată viața. Hai că mai am răbdare! Ia uite, priveliște! Haide, du-te! Vreau eu primul! În tiroliană m-am mai dat, dar nu mai fusesem niciodată undeva unde poți să te dai pe 5 segmente diferite. A fost super distractiv și încă un shot de adrenalină marca Survivor. Vai, când am auzit de zipline, era așa un sentiment foarte, foarte ciudat, pentru că și-aș dori, da, mi-e frică, dar și-aș dori așa de tare, dar tot așa mi-e de frică. O să fie super mișto să vezi senzația, e foarte tare, pe bune. Din păcate m-a prins Vasile, așa, văzându-mi starea, așa cum răsuflu eu și stau îngândurată. Dar îi mulțumesc foarte mult pentru că m-a încurajat și mi-a dat putere. A fost superbă experiența asta. Aveam impresia că sunt într-adevăr un dragon care tot zboară acolo și zboară. Eu nu știu deloc cum să o clasez pe Lea. Izabela, în schimb, este o persoană foarte toxică. Atunci aș trimite la duel Isa cu ori cu Lea, ori cu Laurențiu, ori așa aș trimite la duel. Adică de ce ne-a arătat nouă Izabela până acum, eu nu aș putea să stau zi de zi lipită de ea. Nu merită, frate, nu merită. Merită să câștige competiția asta și să meargă în finală și la unificare oamenii curați cu sufletul. Punct. Tu, Filip, cum te mai simți? Că de câteva zile nici n-ai mai jucat, nici nu ești activ, nu ești vioi. Da, asta simt și eu, că de 2 săptămâni ceva în mine s-a schimbat. Chiar îmi pare rău că și medicul nu mi-a dat acordul de câteva zile să joc, dar simt că nu mai am putere, nu mai am vlagă să mă ridic, sau toată ziua în pat, mă gândesc, când mă ridic, mă ia amețeala, văd negru în fața ochilor puțin, toată ziua, nu mă mișc, n-am energie, n-am vlagă, mi-e foarte greu să vorbesc. Și ceva s-a schimbat în interiorul meu, dar nu știu ce, dar n-am feeling-ul bun. Sincer, mă tem pentru sănătatea mea, niciodată în viața mea nu m-am simțit așa slăbit. M-am dus la medic pentru o altă problemă la ureche și mi-a luat pur și simplu tensiunea. Și a observat că am pulsul foarte scăzut. Și de acolo m-a trimis la investigații la inimă. Și a văzut că ceva nu e ok, că am pulsul foarte scăzut. Mi-a pus un holder. Și acum trebuie să vedem, trebuie să merg astăzi ca să văd răspunsul. Filip, eu am tot susținut și săptămânile trecute că îl văd cumva parcă nepăsător, dar aparent starea lui de sănătate nu este bine.
A avut multe momente în care a oscilat. A avut o zi bună, o zi proastă, o zi bună, una proastă. A fost cel mai schimbător dintre colegii mei, să zic așa. Aștept să văd ce spune și medicul. Dar nu vreau să vă tot spun de treaba asta. Uitați treaba asta, eu să fiu bine, o să fiu sănătos. Voi trebuia să mergeți azi la Punta Cana să vă distrați. Chiar îmi pare rău că n-am putut să vă ajut ieri. Sper că la final să mă simt bine, să se rezolve treaba asta cumva, pentru că nu este ok să am starea asta de spirit. Sincer, mă aștept la ce este mai rău, pentru că o simt din interior, corpul îmi transmite că nu este bine, mă aștept la ceva negativ, dar până la urmă trebuie să luăm viața așa cum este, să cu pieptul în față, cum am mai spus, asta e viața. Vreau să vă zic ceva acum, sincer, că dacă tot am prins momentul ăsta, singurele cu care n-aș avea nicio problemă să rămână în competiție și să ies eu înaintea lor, sunteți tu și Larisa, atât. În rest, pe mine nu mă interesează, eu o să votez tot ce prind. Da, uite, sincer, și mie mi se pare destul de schimbătoare Lea. Lea este un om foarte fain, ca la Timișoara, cum se zice, dar, din păcate, aș putea să spun, a petrecut mult prea mult timp în prezența Izabelei și cumva este ușor influențată de caracterul Izabelei, care nu o reprezintă pe Lea. Eu nu știu deloc cum să o clasez pe Lea. Cu ceilalți nu mă simt confortabilă, dar pe ea nu știu. Influențabilă. Da. Foarte. Da. Și toxică în același timp. Cine se seamănă se adună. Înseamnă că și în Lea există anumite similarități. Din Izabela Calpel nu ai putea să petreci atâta timp cu un om ca Izabela. Adică din ce ne-a arătat nouă Izabela până acum, eu nu aș putea să stau zi de zi lipită de ea. Deci dacă ar fi să ia una din noi imunitate individuală, sau Raul. Pe Raul încă am senzația că poate să decide corect. Atunci aș trimite la duel Isa ori cu Lea, ori cu Laurențiu, vă jur. Așa aș trimite la duel. Ascultați-mă, dacă ar fi să ia una din noi imunitatea individuală, Iza ne rogă să ne spere chiloții. Izabela, în schimb, este o persoană foarte toxică, toxicitate next level și destul de rea, adică ea încearcă să pară blândă, bună, dar nu, este ceva, pentru campul nostru ne depășește pe noi ca și oameni și dintre toate fetele, da, este cea mai rea pentru că încearcă să influențeze. Nu merită, frate, nu merită. Merită să câștige competiția asta și să meargă în finală și la unificare oamenii curați cu sufletul. Punct. Asta e pofta. Mâncare. Haide! Pofta ce-am poftit. Când am venit la masă și am văzut acolo o porție de supică, eram așa un pic, ce se întâmplă aici? Poftă bună! Poftă bună! Asta e așa, încălzirea. Pai, ce bună e supica asta, excelentă. Da, foarte bună supa crem. Genială. Super. Foarte bună. Când vine și felul 2? După a venit cina cea de taină. Cine vine? Vai, nu cred! Mamă, câtă porție! Bine ați venit! Ce bine arată! Am turnat și am băgat sos, am făcut la final acolo un terci. Diana mai și respiră între bucături. Mi-am și inventat o tehnică nouă cu cartofii să pot strânge tot sosul. O să mă judece mama acum, dar mi-a lins și degetele.
What is? What is? Ce-o fi acolo? Vine și noi, Bă, asta da, capac. Miroase bine. Orez cu ceva bun. Cu așa ceva zboară dragonii. Fân. Mulțumesc. Nu mi-a venit să cred că avem și partea a treia. Poftă bună! Poftă bună! Cu banană? E un griș cu orez. Mamă, super bun. Când mănânci așa ceva, îți vine să cânti la chitară. Știi cum arată? Așa arată. Ui, așa faci. Foarte bun. Eu de-aia mă mir că n-am mâncat așa ceva. Eu nu am mai mâncat așa ceva. Pur și simplu m-a frapat. Nu știu, să-mi dea rețeta, doamnelor, sau trimiteți-o prin mail mamei mele să mă aștepte cu treaba asta acasă. A fost superb. Nu cred! Haide, că mi-am găsit un nou desert preferat, ăsta. Desertul a fost extraordinar. Hai să mergem la distracție, la partea a doua de distracție. Deci, încă o dată, o să avem o experiență, o să conducem noi cu mâna noastră după atâta timp. Abia aștept. Pentru prima dată când am fost cu buggy și n-am ocolit, după cum se vede, nici cea mai mică baltă cu noroi. Mă simt foarte bine, chiar aveam nevoie de o rupere dintre asta. Ne-am distrat foarte tare, ne-am umplut de noroi. Fraților, uite-te la noi din cap până în picioare, de la un noroi în competiție la un noroi la distracție cu o recompensă de milioane. Dragoni Survivor România 2025. O nebunie! Ina, te mai fost prin Dominicană, știi cumva la asta, cum îi spune, la râul ăsta, la părâul ăsta sau ce-o fi? Habar n-am. Ia uite, mă, băieți! Ia uite ce avem noi aici! Pe interior sau pe exterior? Fetele, luați loc, fetele! Mulțumim frumos! Luați loc în față aici, luați loc! La râu a fost frumos, ca la porțile raiului, a curs soarele și era așa un peisaj divin și ne aștepta acolo băutura exact în centru, să ne răcorim. Pregătiți? Hai! Să fim sănătoși! Pe dragonii! Să fim sănătoși pentru noi, totdeauna să câștigăm! Așa să ne fie! Mamă, ce bune! Mam! Foarte bun! Ce bine intră! Cine altcineva putea să-mi mete o asemenea recompensă în înaltul cerului, ca mai apoi să mănânci, să felul 1, felul 2, o supă cremă, să mănânci un desert, după aia fructii fresh, bughi. A fost super tare ziua de astăzi, o recompensă minunată. Suntem toți leșinați de somn, dar mergem la noi în camp, ne băgăm la somn, ne odihnim, mâine joc de imunitate, o să ne ducem să-i mâncăm pe pâine pe leoparzi, că avem moralul foarte bun și suntem foarte bine încărcați. Hai, dragonii!
Mama mi-a dat la plecare un sfat bun, o vorbă mare. Dacă lupți cu leoparzi, puiule, tu să îi arzi. Dacă lupți cu vreo pisică, zât cu ea, nu-ți fie frică. Trebuie să scriem astăzi victorie în Cartea Leopardilor. Survivor România este alchimia dintre trup și spirit, așa cum nu se întâlnește în nicio altă emisiune. Acum începe adevăratul Survivor, hai Leoparzi! Încă un totem, la sol, lovește puternic, concentrare maximă, iată! Această luptă este extrem de importantă. Când nu veni